Noi vrem respect, respect. Noi vrem respect, respect. Noi vrem respect, respect. Noi vrem respect, respect. Ai dracu ruși au fost românii. Da, trece, a venit apa caldă. A venit, dar e rece. Rupem tăcerea, așa stă treaba. Au trecut 20 de ani și or să mai treacă degeaba. Din nou pentru putere se bat, când școlile cad, peste copii e un iad. Acum că ești bătrân, totul se transformă în scrum. Spitalele sunt ultima haltă pe ultimul drum. Ne târâm pe drumuri prin gropi ca prin nisipuri. Ei nu simt nimic că-și pun la căldură cu rungipuri. Banii sunt scopul, ei vor totul cu justiția. Îți fură libertatea, că nu au ce să-ți mai ia. Mergem la muncă, plătim taxe, taxe. Ei ne zâmbesc, indiferența lor o simțim până în oase. Nu vrem funcții, nici putere, sistemul e defect. Noi ducem țara în spate, vrem respect. Sugeți un corn cu lapte dacă n-aveți dinți și numărați-mi ouăle că mi-am ieșit din minți. Băi animalule, nu vezi voi, n-aveți interesuri. Iarna lui ca vara vă dorim succesuri. Sugeți un corn cu lapte dacă n-aveți dinți și numărați-mi ouăle că mi-am ieșit din minți. Băi animalule, nu vezi voi, n-aveți interesuri. Iarna lui ca vara vă dorim succesuri. Rupem tăcerea, poate v-am rupe gâtul. Calculăm în prostia noastră că ni s-a urât cu urâtul. Copiii se dau pe gheață în săli de clasă. Sărăcia apasă, bătrânii caută demnitatea rămasă. Plătim autostrăzi care nu se mai fac și ne oprim să ne tragem sufletul în primul copac. Legați în pat în salvare cu borșul pe afară. Ne tremură mâna că trebuie să dăm șpagă la drum de seară. Ies lipsă 30 de miliarde de arginți. Să trăiți bine, fraierilor, Iuda ne-a venit. O ducem bine, nu-ți face grijă, totul perfect. Ne mai atunci ce să cerem acum, cerem respect. 23 de milioane de nesimțiți, de coate goale și permit să încurce coloanele oficiale. Uite țuică, uite femei și sarmale pentru ce alegi. Cauți dreptatea, frate, caută ușa și ieși. Sugeți un corn cu lapte dacă n-aveți dinți și numărați-mi ouăle că mi-am ieșit din minți. Băi animalule, nu vezi voi, n-aveți interesuri. Iarna lui ca vara vă dorim succesuri. Sugeți un corn cu lapte dacă n-aveți dinți și numărați-mi ouăle că mi-am ieșit din minți. Băi animalule, nu vezi voi, n-aveți interesuri. Iarna lui ca vara vă dorim succesuri. Cu toate că va fi greu să nu minți în campania electorală, promitem să ne vedem din 3 în 3 luni în piața universității. Promit că voi face autostradă suspendată peste București. Promit că vom da 20.000 de euro tinerilor care se întorc acasă. Ca să ne vadă autostrada, bineînțeles. Totodată, am vorbit cu NASA să trimite un pilot român în spațiu. Probabil un mecanic beat de locomotivă care mai trage pe nas. Dacă nici el nu ne rezolvă problemele, promit că îmi voi da demisia în 5 minute de la votul din Parlament. Noi vrem respect, respect, noi vrem respect, respect. Noi vrem respect, respect.